Ce faceți? Astăzi am să joc Head Soccer. Head Soccer. Am o ligă, am intrat în ligă la Major. Să dau și sunul mai încet. Da, minor. Perfect. Sunt în ultima etapă și ultima etapă am decis să joc cu voi Final Round. Și trebuie să bat neapărat dacă am pierdut la o diferență de un gol. Opa. Opa, ha. What is? Opa, de mă usucă. A, nu, că-i scot rahățelul ăla de acolo imediat. Gol. Mor ratatule de aici. Și gol. Este. Yes. Gol. Nu, mi-a dat gol, nu pot să cred. Haide. Oh, yes! Yes! Nu, mi-a dat 5-4. Gol! S-a dat și și-a ratat ăla. Asta 5. Am câștigat liga. Am câștigat. Am câștigat, yes. Am câștigat. Și cred că asta a fost episodul de data asta. Mulțumesc că m-ați urmărit. Eu sunt Cătălin și până pe data viitoare vă spun pa!